Salut, prieteni! Am primit foarte multe mesaje și am rămas surprins că încă sunt multe persoane care vor să cumpere E60. Așa că în acest video vreau să vă arăt cum se prezintă un E60 cu 310.000 de kilometri. Adică să vă orientați puțin în mare cam ce uzur ar trebui să găsiți când cumpărați un E60 care are peste 300.000. Acesta are exact 313.000 de kilometri. Și o să ne uităm la exterior, la interior, o să auzim cum toarce motorul. Acesta este un E60 2006 X-Drive cu motor de 3000 NFL. Deci ce este între 2003 și 2006 se numesc NFL, adică non-facelift. După 2007 în sus sunt cele facelift. Foarte reușite motoarele astea de 3000 M57. Deci iar să țineți cont, dacă vreți să cumpărați una, M57 e cel mai reușit motor de pe E60. Bun. Și acum primul lucru la care mă uit și eu când cumpăr o mașină la uzură este scaunul la șofer. Ia să vedem cum arată scaunul la șofer. Deci scaunul la șofer cel mai mult se uzează aici și aici la marginea asta. Cam așa arată un scaun de 313.000 de kilometri. Deci undele vedeți râșcăite și vai de mama lor, ale n-au cum să aibă sub 300.000 de kilometri. Următorul detaliu putem să-l vedem la volan. Deci următorul detaliu ar fi volanul, tot la fel. Cam cum e scaunul, așa și volanul. Adică dacă e foarte uzat volanul, e clar că are kilometri mulți. Pentru că la kilometri nu putem să ne dăm seama după istoricul mașinii sau după ce ne spune nouă proprietarul. Pentru că la istoric, dacă n-a mai trecut prin reprezentanțe și nu s-au înregistrat kilometri, degeaba urmărim un istoric după car vertical, pentru că dacă n-a trecut, nu știe nimeni câți kilometri are. Poate să facă 200.000 de kilometri și să nu treacă prin niciun service autorizat. Astea sunt primele lucruri care prin cea mai mare uzură. Și cam așa arată acum mașina. Iar mulți se mai uită în spate, dar să știți că în spate toate mașinile sunt impecabile, chiar dacă au 3, 400, 500.000 de kilometri, pentru că nu prea se folosesc scaunele din spate. Așa că nu vă uitați că, mamă, ce bine arată în spate. De obicei, la toate mașinile în spate nu prea se folosesc locurile. Ia uite-l cum merge asta, mâncați așa. Tu dai acolo, că oricum mă aud bine, totul e ok, știi? Adică filmăm în continuare. Așa. Hai că oricum ajungi bine în față aici. O să trecem puțin și la exterior. La exterior, dacă găsiți aceste punctulețe mici de la pietre, e un lucru foarte bun, înseamnă că nu a fost capota vopsită și asta e bine. Dacă o vedeți impecabilă, e clar că a fost vopsită ori din cauza unui accident sau arăta prea rău, prindea rugină. Bine, asta n-are cum să prindă rugină, că e aluminiu, nu ruginește. La exterior puteți să vă mai uitați la parbriz și la geamuri. Ar trebui să aibă același cod, dacă nu a fost schimbat niciun geam. Deci și în primul rând și anul mașinii tot la fel e scris pe el, are la sfârșit un 6 sau un 5, depinde din ce an este. Dar dacă trebuie să aveți aceleași coduri și pe parbriz, și pe lunetă, și pe toate geamurile la mașină, ca să vă dați seama că n-a fost spart un geam și nu a fost implicată mașina într-un accident. Iar ca să vă mai dați seama așa în mare, la prima vedere, vă uitați la lufturile, la capotă, la faruri, vă uitați la lufturi să fie egale. Deci nu trebuie neapărat să fie perfect luftul, adică aibă o anumită dimensiune, distanță, dar să fie lufturile egale. De exemplu, în stânga și în dreapta, să avem așa în mare același luft la capotă, la aripi, la uși, la orice. Deci lufturile ne indică nouă că n-a fost umblat la caroseria mașinii, n-a fost schimbate uși și tot așa, pentru că nu au cum să mai iasă din fabrică. Bine, meseria și bun le scoatem ca din fabrică, dacă ai idee. Așa. Și haideți să vă mai arăt cum arată E60-ul ăsta, care v-am spus că are peste 300.000 de kilometri. Ia să ne uităm puțin și în portbagaj. E curat aici în portbagaj. Așa arată portbagajul. Dani, poți să fii mai aproape? Să vedeți aici cum se prezintă la 300 și ceva de mii de kilometri. Aici, jos. Nu știu dacă contează asta sau nu, dar vedeți, roata asta nici măcar n-a fost folosită. Deci roata, cricul și astea n-au fost folosite la 300.000 de kilometri. Și cam așa arată portbagajul. Aici nu prea avem ce să... Ia să ne uităm și noi aici. De asta n-am mai desfăcut-o de... Deci mașină după 16 ani, din 2006, aici arată... Deci e clar că n-a fost umblat deloc aici niciodată. Totul nou. Și până să pornim motorul, că vreau să auziți și voi cum se aude, neapărat când cumpărați un E60 sau un BMW în general, să-i puneți testerul. Deci are foarte multă electronică și orice problemă are, vă spune imediat calculatorul. Dacă ați pus testerul pe ea, v-a spus din start injectorul, bujia, toate problemele care sunt. Sunt erori care se pot șterge, dar la prima pornire a motorului reapar, așa că testerul nu ne minte. Dacă pe tester e ok, mașina e ok. Cu car vertical, cu asta, mie mi se pare vrăjeală. Îi văd pe toți youtuberii că spun de car vertical, kilometrajul ăla nu este real, accidentele tot la fel, dacă nu au fost făcute în reprezentanțe, nu apar pe nicăieri. Deci,
cel mai bine mașina o simțiți, mergeți cu ea, vă plimbați cu ea și auziți cum toarce motorul. Așa, alt punct de vedere, sărim de la unul la altul. E foarte bine dacă ar avea DPF-ul activ. Deci dacă are DPF-ul activ, înseamnă că turbina, EGR-ul, bujii, toate astea lucrează cum trebuie, motorul a lucrat și a fost întreținut și DPF-ul încă are viață. Deci dacă are DPF-ul activ, mașina este din start ok cu DPF activ. Să vă mai spun mai multe de modelul ăsta la motor. Dacă cumpărați un M57 și o l-aduceți de afară și nu are clapetele de accelerație, primul lucru ăsta l-aveți de făcut, să anulați clapetele de accelerație. Așa, și în mare la ele nu prea sunt probleme. Turbina nu cade, fulia, mai schimbă foarte multe persoane fulia, bujiile și releu de bujii. Alte probleme grave nu sunt cunoscute. Bun. Și acum o să-i dăm ochii să auziți și voi cum se aude motorașul ăsta. Că asta e tot farmecul ei. Bun. Deci asta te unge pe suflet, sunetul ăsta la motor. Cam asta face jumate din mașină. Pe lângă designul, cui îi place designul ei. Deci sunetul ăsta la motorului e deosebit. Ia uitați cum toarce, nu mai să ascultați, dacă stați 2 minute și l-auziți, vă îndrăgostiți de motorul ăsta M57 de la E60. Dani, cum ți se pare cum se aude motorul? Un 3000 diesel. Ca fabrică. Ca de fabrică. Ca de fabrică, da. Deci motorul ăsta toarce, nu știu, o plăcere când conduci. Asta te unge pe suflet, motorul ăsta de 3000. Am făcut liniște ca să audă motorul ăsta. Cât de frumos toarce. Adică 50% din mașina asta, părerea mea, că motorul face. Feeling-ul care l-ai când simți motorul ăsta puternic. Bun. Așa. Tu ai încuiat mașina tu? O ai încuiată, nu? Dacă vrei, urcăm mașină. Și acum am intrat la interior. Dau și fesul jos. La ce să vă uitați bine prima oară? Să spunem că sunt client acum și prima oară când urc în mașină. În primul rând, cutia trebuie să schimbe bine. Asta e manuală. Asta e în cazul la manual, dar bine și la automată trebuie să schimbe bine cutia. Asta e un lucru foarte important, că sunt piesele foarte scumpe. Deci dacă vreți să schimbați cutia de viteză sau cutia de transfer, dacă lăsăm deoparte dezmembrările, sunt foarte scumpe piesele. Deci cutia trebuie să schimbe impecabil. Asta la 310.000 de kilometri încă e ca nouă. Deci cutia trebuie să schimbe foarte bine. La automată, la fel, să nu zmucească mașina. Deci când treci într-o treaptă în alta, să nu te zmucească, să nu se simtă absolut nimic. Cutia, primul lucru. Și al doilea lucru, să încercați să găsiți un drum mai prost, cu gropi de nivelare, orice găsiți voi în apropiere, să auziți la roți care este treaba cu roțile. Deci să luați o groapă nasoală ceva, să nu troncă nici apă sub ea, că tot la fel puntea din spate și sunt probleme destul de scumpe. Și în rest, automat vă dați seama dacă mașina merge bine sau nu, cu ascultați pe motor. E bine să o și călcați puțin, chiar dacă nu prea e de acord proprietarul, dar atunci imediat, dacă apare o eroare, atunci apare la EGR sau ceva, când o turați puțin până la 3500, cam așa. Deci să o călcați puțin. Așa. Asta așa, în mare, că v-am spus, dacă mergeți și cu un expert, tot puteți să o luați țeapă, dar ca idee. Puțin călcată. N-ar trebui să apară absolut nimic în bord, beculețe și tot așa. Da, acum dă motorul așa, că asta oricum n-are nimic. Dar ca idee. Servă trebuie să meargă bine, deci să vă jucați puțin cu ea. Mașina, vă dați seama, eu zic că într-un sfert de oră gata, deja știți dacă e ok sau nu. Băgați manșalier, toate prostiile, iar trebuie să o scoateți puțin afară, deci să nu cumva să faceți greșeala, să o cumpărați, să mergeți numai prin oraș cu 30-40 la oră, pentru că poate să aibă probleme cu cardanele și cardanul are un joc așa la 110-120 la oră, are o vibrație cardanul care o dă în spatele mașinii, așa face mașina, deci la 120 la oră. E bine să scoateți puțin și afară. Bun. Deci în mare așa am făcut video ăsta special pentru cine vrea să-și cumpere un E60 și un video pe scurt. Dacă intram în detalii, cred că dura 4 ore video ăsta, exact la ce să vă uitați cum să analizați un E60. Dar pe scurt am vrut să-i răspund practic unui băiat că vrea să-și cumpere acum un E60. Și la astea X-Drive, grijă mare cum schimbă, mai ales foarte mare accent când plecați de pe loc și așa, să nu se audă absolut nimic. Cutia de transfer e foarte scumpă, e 4.000 de euro, una nouă pe original. Deci nu trebuie să audă absolut nimic la cutie. Prieteni, și cam asta a fost video, mulțumesc de vizionare
și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!